Și pe mine. Da. Mă bucur să fim într-un număr atât de mare aici, ca să susținem viața și acest minunat dar din partea lui Dumnezeu. Vom începe cu un cântec până ne vom aranja puțin și ne vom organiza și după aceea vom continua cu programul pe care îl avem. De ce ne-am adunat aici? În primul rând să susținem viața și trebuie să știm că sunt 42 de milioane de copii uciși în fiecare an. Este un holocaust tăcut, ascuns ochilor noștri, pe care nu-l vedem, dar care există. Și cine va putea sprijini pe acești copii care sunt uciși, sunt striviți efectiv, li se picioarele, mâinile, li se strivește capul. Cine îi va sprijini pe acești copii dacă nu noi creștinii? Suntem adunați aici din toate bisericile pentru a spune da vieții.
mulțumim acestui cor de tineri. Ei au venit special pentru această acțiune. Sunt tineri de pe toată Valea Someșului, din Biserica Penticostală. Au cântat minunat. În continuare, vă invit pe elevi din clasa 1 de la doamna învățătoare Anuța Covaci. Ei vor cânta un cântec pe tema pe care avem astăzi, încetarea avorturilor și proclamarea vieții. Așa că ei sunt invitați să vină toți pe scenă. Continuăm cu o cuvântare din partea părinților din Biserica Ortodoxă. Îi invităm să vină în scenă pe cel care ne va vorbi. Având atâția copii, aș începe spunând, lăsați copiii să vină la mine și nu-i opriți, ca unora ca acestora este împărăția cerurilor. Ei sunt viața, cum toți suntem de altfel viața, toți au fost copii și viitorul înseamnă al copiilor. Viitorul este al copiilor. De aceea, cuvântul cel mai important pe care vi-l adresez și îl adresez astăzi este acesta, ca un leitmotiv. Lăsați copiii să vină la mine și nu-i opriți, ca unora ca acestora este împărăția cerurilor. Domnul Iisus a identificat cu viața. Eu sunt calea, adevărul și viața. Aici se cuprinde viața. În vară, dacă vă amintiți, eram tot aici, în jurul Rusalilor, și atunci țineam un cuvânt despre viață și despre ce înseamnă viața și dreptul la viață. Astăzi timpul ne presează, pentru că viața se împletește și cu moartea. Unul pleacă, altul vine. Vom fi obligați să mergem, să ducem pe unul pentru a face loc altora. De aceea, îndemnul este, lăsați-i să vină. Dacă alții vin, să vină. Dacă Dumnezeu dă viață, să lăsăm viața să vină. Pentru că nimeni nu are dreptul să oprească viața. Că Dumnezeu a dat-o, de la Dumnezeu vine și de la Dumnezeu trebuie să ne ducem cu toții. Acesta este cuvântul și îndemnul meu, în numele colegilor, în numele dumneavoastră al credincioșilor bisericii noastre, a tuturor bisericilor și cultelor și îndemnul lui Hristos. Lăsați copiii să vină la mine, adică în lume. Amin. Mulțumim Părintelui Celsie pentru aceste cuvinte minunate. Continuăm cu o altă grupă de copii. Sunt copiii din Biserica Penticostală Năsăud.
seminariu, dar este student la teologie greco-catolică și ne va vorbi despre viață din punct de vedere al Bibliei și din punct de vedere moral. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Evanghelia vieții se află în centrul mesajului lui Hristos. În Evanghelia Sfântului Apostol Ioan se spune, Iisus spune, eu am venit ca ei să aibă viață și să o aibă din belșug. Moartea a intrat în lume din cauza invidiei diavolului și a păcatului protopărinților. Ea nu era în planul lui Dumnezeu. Și încă din primele pagini ale Bibliei ni se prezintă cum Cain îl omoară pe fratele lui Abel. Nu voi da citire textului biblic pentru că îl cunoaștem, l-am citit de atâtea ori. În schimb, vedem cum invidia îl determină pe Cain să își ucidă fratele. Dumnezeu, chiar dacă nu primește jertfa lui Cain și nu știm care este motivul, nu își întrerupe dialogul cu el și îl avertizează. Iată, păcatul tău bate la ușă, dar tu poți să-l stăpânești. În schimb, Cain alege ca să-și ucidă fratele. Nici după moartea fratelui, Dumnezeu nu-și întrerupe dialogul cu cigașul și spune, ce ai făcut? Vedem că omul răspunde cu aroganță. Nu știu, sunt eu oare păzitorul fratelui meu? Răspunde Cain. Același lucru facem și noi de multe ori. Suntem oare noi păzitorii fratelui nostru? În schimb, Dumnezeu îi spune, glasul sângelui fratelui tău strigă către mine din pământ. Glasul a milioane de copii avortați strigă către Dumnezeu, luând tonuri noi și din ce în ce mai alarmante. Dumnezeu încearcă să-l facă pe ucigaș să conștientizeze. Îl întreabă ce ai făcut, ca să se gândească care au fost cauzele care l-au dus la această crimă și care sunt urmările. Cain răspunde, vina mea este prea mare ca să o pot purta. Iată, trebuie să mă ascund de la fața ta. Dar Dumnezeu este Cel care îi dă demnitate chiar și ucigașului. În același timp Dumnezeu spune, vei fi blestemat și pământul va fi blestemat pentru tine. Dar nici ucigașul nu-și pierde demnitatea. Dumnezeu îi pune un semn ca să fie recunoscut și să nu fie ucis. Și vedem că Cain pleacă de la fața lui Dumnezeu și merge în ținutul Nod. Dacă inițial Dumnezeu a creat grădina Raiului, unde omul era în comunie cu Dumnezeu, vedem că Cain devine fugar. Pleacă într-un loc unde este urmărit și unde trebuie să își apere viața. Ne amintim de episodul în care tânărul bogat vine la Iisus și spune ce să fac ca să am viață veșnică. Și Iisus spune, ține poruncile. Și nu repetă prima poruncă, spunând să-L iubești pe Domnul Dumnezeu tău, ci primul lucru care îi spune să nu ucizi. Apoi spune să nu făptuiești adulter, să nu minți. Dar primul lucru care îi spune este să nu ucizi. În Evanghelie nu ni se vorbește niciodată despre avort. De ce? Pentru că pentru evrei fiecare copil era un dar și o binecuvântare. Cei care nu aveau copii erau considerați ca fiind blestemați de Dumnezeu. În schimb, avortul era o practică răspândită în lumea romană. Și de aceea creștinii, confruntându-se cu această problemă, iau atitudine. Și vreau să dau citire unui text din Didahe, care este cea mai veche carte nebiblică. Este scrisă spre sfârșitul secolului I, începutul secolului II. Și în această carte spune: sunt două căi, una a vieții și cealaltă a morții. Și este o mare deosebire între ele. Să nu ucizi, să nu dai pieire pruncul prin avort și nici să nu-l ucizi după ce s-a născut. Calea morții este acestea. Ei n-au îndurare față de cel sărman, nu suferă cu cel care suferă, nu-l recunosc pe Creatorul lor, își ucid fiii prin avort, dau făpturii,
de a obțieirii făpturi ale lui Dumnezeu. Uciderea unei făpturi în care este prezent chipul lui Dumnezeu este un păcat de o deosebită gravitate. Dacă, așa cum am spus, nici ucigașul nu-și pierde demnitatea, cu atât mai mult acest copil, care nu are niciun apărător în afară de legea lui Dumnezeu care spune să nu ucizi, este lipsită de cea mai mică formă de apărare. Un copil care este născut ar putea ca să își imploare ucigașul plângând sau prin scântecele care le face. Dar acest copil nu are nici măcar voce. Într-un documentar făcut de unul dintre doctorii din America, se vede cum copilul, în momentul în care este în pericol ca să fie abortat, în momentul în care doctorul vrea să-l scrivească, copilul încearcă să miște și încearcă chiar să scoate un sunet. În schimb, nu reușește să scoată acest sunet, deoarece încă nu are glas. Poate cineva să spună că acesta nu este un copil, că este doar o materie, că sunt doar niște celule, când deja la 3 luni deja are forma unui copil? Și ne gândim că acest copil, în momentul în care este omorât, nu este nici măcar anesteziat. Mama este anesteziată. Copilul este rupt în bucăți. Picioarele, mâinile, toate sunt rupte în bucăți sau este aspirat cu putere, la sfârșit este strivit capul. Cine oare ne dă dreptul ca să facem această crimă? Dacă legea dă acest drept, Dumnezeu este împotrivă. Ne amintim de episodul în care evreii se aflau în Egipt și faraonul a poruncit uciderea lor. Dumnezeu este garantul libertății lor, iar El trimite pe Moise, unul dintre punși care trebuia să fie omorâți, ca să răscumpere. Și nu plătește numai faraonul pentru crima lui, plătesc toți. Știm că la sfârșit moare întâiul născut al fiecărei familie, care putem spune că nu era vinovată, deoarece faraonul a poruncit uciderea pruncilor. Un alt exemplu biblic unde este vorbită despre demnitatea copilului este momentul în care Maria merge la vara sa Elisabeta și copilul tresaltă de bucurie în pântecele ei. Dumnezeu se folosește de un copil nenăscut ca să fie vestitorul venirii lui Hristos în lume. Iar acest copil astăzi este ucis, este sfărâmat în bucăți. Și voi încheia dând citare unui psalm, psalmul 139 sau 138, depinde de varianta biblică care este folosită, versetele 13-16. Pentru că Tu ai format rărunchii mei, m-ai țesut în sânul mamei mele. Te laud că m-ai făcut o făptură atât de minunată. Lucrările Tale sunt admirabile și sufletul meu cunoaște bine aceasta. Oasele mele nu erau ascunse pentru Tine când am fost plămădit în taină, țesut în chip minunat în adâncimile pământului. Ochii Tăi m-au văzut înainte de a mă naște și în cartea Ta îmi erau scrise toate. Zilele erau fixate pe când nu era nici una dintre ele. Vă mulțumesc, lăudați Iisus! Continuăm cu o mărturie impresionantă. Este o fată foarte curajoasă printre noi, care vrea să ne spună puțin despre viața ei. O invităm pe Andreea în scenă. Lăudați să fie Domnul Iisus și vreau ca să depun o mică mărturie în care eu nu am respectat porunca a 6-a lui Dumnezeu din Biblie, de care eu m-am simțit puțin obligată. Nu aveam casă, masă, întreținere curată și am depus un avort. Am ucis bebelușul pentru că al meu concubinaj m-a amenințat că mă lasă cu copil, că nu mai recunoaște. Iar mie îmi pare foarte rău în ziua de astăzi pentru că am ucis acest copil, pentru că Dumnezeu i-a putut, ca să-i poarte și lui de grijă,
și avea și el un adăpost. Dar eu vă sfătuiesc femeilor ca să nu faceți avort cum am făcut și eu, pentru că și ziua de astăzi foarte mult sufăr sufletesc și îmi pare din toată inima rău și vă rog frumos toți oamenii care aveți credință în bunul Dumnezeu să vă rugați pentru mine, că sunt o fată orfană și nu am mamă, nu am tată, și să vă rugați, vă rog frumos, pentru fratele meu Coco, pe care mă sprijină, și vă mulțumesc în numele lui Iisus și la doamna Saveta. Îi mulțumim Andrei. Continuăm cu un cântec. Va cânta Biserica Pentecostală din Năsăud. Mai mare în sfârșit, căci viața tu ți-ai dat, ce preț nemăsurat. Domnul meu, Domnul meu, al tău har m-a găsit cum era. N-am nimic, dar sunt viu în mâna ta. Domnul meu, Domnul meu, iubirea ta pe veci m-a schimbat, în prezența ta al meu împărat. Glorie! Uimit sunt de iubirea ta, iertat să pot da cum eu iertat. Ridicat, știu ce mult tu mă dorești, în jertfa ta și-n foc mă sfințești. Am găsit iubirea cea mai mare în sfârșit, căci viața tu ți-ai dat, ce preț nemăsurat. Domnul meu, Domnul meu, al tău har m-a găsit cum era. N-am nimic, dar sunt viu în mâna ta. Domnul meu, Domnul meu, iubirea ta pe veci m-a schimbat, în prezența ta al meu împărat. Glorie, glorie, glorie. Ne va vorbi acum doamna Venturia Gozu. Vă rog să o sprijiniți, este puțin emoționată, dar consider că este foarte curajoasă. Citesc câteva fraze pentru fiecare femeie care are dreptul să știe. Istoria păstrează o amintire tristă pentru bietul neam femeiesc. Femeile erau niște unelte în mâna bărbatului, fără libertate și drepturi. Ele nu puteau să cumpere sau să vândă ceva, nu puteau hotărî nimic și erau lipsite chiar și de bucuria pântecelui, căci bărbații, dacă nu doreau copii, îi luau cu sila de la sânul mamei lor și aruncau în râpă. Numai Fiul lui Dumnezeu, care voi să se nască dintr-o femeie, a redat onoarea aceasta, căci El a fost purtat de brațele unei mame, a fost alăptat la pieptul unei mame,
îngrijit și alintat de cea mai curată mamă, Sfânta Fecioară Maria. De atunci femeia este prețuită și respectată. Sfintele femei creștine au imitat-o, au avut-o ca pe un far luminos în fața ochilor. Sfânta Elena, mama Sfântului Constantin Împăratul, a dăruit fiului său o creștere aleasă, aceasta ieșind biruitor asupra păgânilor, dând libertate creștinismului și declarându-l religie de stat. Sfânta Antuza, mama Sfântului Aur de Aur, a dat și ea o educație religioasă fiului ei, care, lepădând păgânismul, a devenit cel mai mare stâlp al ortodoxiei. Toți păgânii admirau virtuțile femeilor creștine și ziceau: vai, ce femei minunate se găsesc la creștini! Cine nu știe istoria țării noastre de mamele creștine care au dus pe lume prin naștere și prin creștere oameni mari, viteși și sfinți? Mama lui Ștefan cel Mare, a lui Mihai Viteazu, a lui Tudor Vladimirescu și, de ce nu, și mama părintelui Arsenie Boca. Dacă femeia creștină a fost pusă la loc de cinste de către Domnul Iisus Hristos, ea are sarcina de a crește copii, de a propovădui învățăturile Mântuitorului, dacă este necăsătorită, de a-și păstra cinstea până la căsătoria religioasă. De ce se căsătoresc femei creștine și bărbatul creștin trebuie să dea ascultare de legea Domnului, de biserică și de copiii Domnului să păzească credința? Femeia să devină mamă. Aceasta este menirea femeii pe pământ, să nască toți copiii care îi dă Dumnezeu și să nu-i arunce, să-i avorteze, să-i omoare în diferite chipuri, chiar și acest păcat atrage mânia lui Dumnezeu asupra casei sale și această cauză duce la divorț. Păcatul avortului este un păcat mare și foarte greu de iertat. Ultimele descoperiri ale științei au răsturnat ceea ce noi știm și credem, că un copil nenăscut este numai o bucată de carne fără suflet. Ziua întâia este o persoană nouă, codul său genetic este unic și irepetabil. Săptămâna a doua se dezvoltă sistemul nervos, săptămâna a treia are propriul sistem circular prin care primește substanțe nutritive și oxigen. În ziua 21 începe să-i bată inima. La 5 săptămâni se văd clar nasul, obrajii și degetele fătului. La 6 săptămâni se formează scheletul, iar rinichii, stomacul și alte organe încep să funcționeze. La 7 săptămâni toate organele interne și externe sunt foarte. La 10 săptămâni, adică 2 luni și jumătate, copilul are toate caracteristicile ca la naștere. Prin întreruperea unui făt ne opunem planul lui Dumnezeu, căci nu știm cu anume prezența acestui copil va influența viața noastră și pe cea omenirii. Nu știm ce geniu sau ce făt ucidem sau nici ce repercusiuni putem să avem. Avorturile nu duc la nimic bun. Femeile care fac avorturi îi se sucează uterul, uneori ajungând la perforarea lui. Ele se pot îmbolnăvi de diferite boli. Dacă ulterior au loc nașteri, procentul copiilor nenăscuți prematur cu probleme sau morți este mult mai mare. Se ajunge la scandaluri în familie și chiar divorț. Cei ce ajută și sunt de acord cu avortul au partea lor de vină, căci în fața lui Dumnezeu avortul este o crimă. Bărbații care îndeamnă femeia la avort au și ei același păcat. Vine o vreme în care fiecare din noi vom da socoteală pentru darul cel mai de preț pe care îl avem, viața. Dacă o femeie creștină se luptă în familie să păzească în curăție trupească și sufletească,
posturile și sărbătorile va avea copii buni, sănătoși, cu minte întreagă, care duc bucurii părinților, bisericii și lumii întregi. Biblia ne spune că femeia se mântuiește prin naștere de prunci. Când purtăm în pântece fărâma de viață, avem datoria de a ne ruga lui Dumnezeu încă din prima clipă a conceperii, ca să avem un copil bun, sănătos, iubitor, bine plăcut Tatălui nostru din ceruri, căci acest copil vine de la el, cum spune prorocul Ieremia. De când încă nu te plăsmuiai în pântece, te știu și mai înainte de a fi ieșit din pântece, te-am sfințit, profet pentru neamuri te-am rânduit. Ieremia 1:5. Acele femei care au făcut avort vor afla iertare și vindecare prin mărturisire în scandul de spovedanie. Mulți duhovnici sfătuiesc femeile să boteze copii care au fost uciși prin avort, să nască alți copii și după puterile lor să facă eforturi pentru a ajuta copii năgăjiți. Se recomandă o părere de rău sinceră, pocăința și cererea iertării de la bunul Dumnezeu. În Biserica Ortodoxă există acatistul canon de pocăință către Domnul nostru Iisus Hristos pentru prunci avortați, iar pentru menținerea vieții, acatistul Sfântului Ioachim și Ana, părinții Fecioarei Maria. Voi încheia cu această rugăciune. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul Tatălui și Cuvântul lui Dumnezeu celui viu, milostiv mie păcătoasei și netrebgecii și scoate de la întuneric la lumină sufletele nebotezate, născute fără termen, care zac în întuneric și pe care o netrebnica și păcătoasa le-am osândit. Așa că, femei creștine, treziți-vă, încercați să nu mai faceți acest mare păcat, iar dacă l-ați făcut, opriți-vă, pocăiți-vă și aveți o părere de rău până la moarte. Pocăința împreună cu faptele bune vor ajuta și vor salva sufletele nevinovaților prunci. Să rămână, Doamne ajută! Ce este
pentru viață se încheie aici. Mulțumim corului extraordinar care a venit special pentru noi. Mulțumim tuturor care au participat. Pentru mine a fost un moment extraordinar, sper că și pentru voi. Și vreau să vă spun și că astăzi se încheie cele 40 de zile pentru viață pe care le-am făcut. Mulți dintre noi ne-am rugat, am postit și am avut curajul să stăm în fața spitalului și să ne rugăm acolo pentru încetarea avorturilor. Vă mulțumim tuturor! E prea fericit, știe că iubire, chipul lui senin și blând încet se duce, nu întinerit și furat de timpul care trece, parcă a uitat că iubire nu găsește cumpărat. Toată lumea de-ai avea, la nimic n-ar ajuta. Nimeni nu te va întreba de-ai avut sau nu ceva. Dacă nu poți să-i iubești, o minciună este viața ce trăiești. Toată lumea de-ai avea, la nimic n-ar ajuta. Sau nu ceva, dacă nu poți să-i iubești, o minciună este viața ce trăiești. Și totul un nimic. Să iubești nu este o vorbă care apoi s-a dus, nu-i un sentiment ce-i de mult apus. Viața să adun dacă ai alerga, să poți oferi, dar n-ai dragostea. Ai fi doar o amăgire și a zice că ai uitat că iubire nu găsești de cumpărat. Toată lumea de-ai avea, la nimic n-ar ajuta. Nimeni nu te va întreba de-ai avut sau nu ceva. Dacă nu poți să-i iubești, o minciună este viața ce trăiești. Toată lumea de-ai avea, la nimic n-ar ajuta. Și nimeni nu te va întreba de-ai avut sau nu ceva. Ce trăiești și e totul un nimic.